Ne mai trebuie un ingredient pentru a rezista până la capăt, pentru a duce umăr la umăr, inimă lângă inimă, bătălia alături de bravii noștri jucători. Ne sunt necesari și nervi de oțel. Fără luciditate pe teren și în tribune, putem rata o șansă uriașă, iar provocările din exterior pot fi nenumărate. De păcat să picăm în capcana adversarilor noștri. Ar fi o greșeală ireparabilă dacă ar da atenție răutăților învățate împotriva oțelului. Sigurul nostru cel este să cultivăm de la un meci la altul cu și mai multă pasiune super atmosfera de pe stadionul nostru. Astfel, echipei îi va fi mai ușor să alerge după victorie. Astfel, adversarilor le va fi tot mai greu să obțină ceva de aici, din casa noastră. Nu avem pretenția că suntem perfecți, nici în teren, nici în afara lui. Însă împreună, fiecare cu imperfecțiunile sale, putem ajunge acolo unde ne dorim. Fie și în ultima etapă a acestui play-off, într-un minut 110 să spunem, dacă va fi nevoie de un asemenea minut. Oțelul vine direct în Liga a 3-a și e la un foarte mare de vis al reintrării în campionatul germane. E mai mult decât a fi văzut. De la prima pasă până la ultimul fluier, de la peluța mea până în inima celui mai mic jucător de Alex. Pentru Gărăi, pentru cultura fotbalului nostru, pentru victorie, Forța Oțelul!